Gospodari și gospodine și voi tinere copile, de dormiți, de nu dormiți, vă rugăm să vă treziți. Dați urechea la fereastră și ascultați urarea noastră. S-a venit Vasile Sfântul și mi-a luat căciula vântul și mi-a dus-o la fereastră chiar aici la dumneavoastră. Și venind după căciulă să vă spun o urătură. Fetele din satul nostru nu știu bine tatăl nostru, la găini nu dă mâncare că nu știe câte are. Vaca nu știa mulge care coarne și o împunge. Lasă sapa pe ogor și se duc la televizor. Stau cu gurile căscate până se înserează, frate, și se culcă neînchinate și rămâne măritate. Își dau unghiile cu roșu și nu știu să facă boșu. Ia mai mâna mei, plăcăți, să se audă mult și voi. Mă uitai pe geam în casă și vă zici sticle pe masă. Vă orăm de plină mesă, aveți un vin bun să beți. Cam mai trecut un an de când m-am mânat la geam. Făicică iarbă deasă, gospodar în asta casă. Să vă ocrotească norocul, am aflat că asta e porcul. Când s-a friptă, vor tăiat, fie domnul lăudat. Măi băieți, eu nu mai ar, puneți plugurile în cas. De orat eu nu mai știu, pregătiți ceva rachiu. O zicuță și un pahar, vine anul nou iar. Și ralul care vine să vă aducă numai bine. Ia mai mânați vă la casă, să vă mulțumesc. Ce frumos! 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 Ce fr